rebelii. În primul episod din Rebelii vom răspunde la întrebări. Haideți să cunoașteți echipa. Johnny, Gibril, Sindura, Zulea, Cacadu. prima întrebare pentru Gibril. Cum te-ai cunoscut cu prietenii tăi? Eu m-am cunoscut cu prietenii mei într-o pauză în clasa 4-a. Zulea, care este blogul tău preferat? blogul meu preferat este Tequila. Cacadu, ce publicitate ai? Vaci. Gibril, Mădălina, Claudiu și Petronela vin tot timpul la tine? Nu. Da. Aproape. Dacă ai avea... Gibril, dacă ai avea puteri supranaturale, care ar fi? Să opresc timpul. Am derajat patul. Stați puțin să-l aranjăm. Oh! Băi, nesimțitule! Să revenim la întrebări. Sindura, ce ai făcut ce ai crezut că o să faci vreodată și ai făcut? O emisiune. Dani, ce faci în timpul liber? O joc pe PlayStation. Zulea, dacă ai putea plânge cu orice, cu ce ai plânge? Păi eu plânge cu bascheți. Așa. Cacadu, ai încercat vreodată să-ți bagi capul într-un WC? În fiecare zi. Cacadu, dacă ai fi să mori, cu ce ai muri în mână? Cum preambuși. Ok, bye! Ne vedem în episodul următor!